Bună ziua frumoși mei raci! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalările de iubire. Am fost inspirată să încep cu etalările de iubire pentru luna august, iubire, bani și sănătate, ca întotdeauna. Și apoi vom face etalarea despre provocarea și surpriza lunii. Așadar, să vedem pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în rac, care sunt energiile de iubire pentru această perioadă, august 2024. Vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți o relație. Mi-am adus un arsenal întreg, 4 seturi de cărți, 4 seturi de oracol și să vedem ce au de spus fiecare dintre ele pentru fiecare arie a vieții noastre, da? Începem, cum am spus, cu cei care aveți o relație. Să vedem primele 3 mesaje pentru voi, dragii mei, în legătură cu iubirea, cu relația voastră. Ce vor cărțile, ce povestioară vor cărțile să ne arate de această dată. Hai să vedem. Rac. August 2024. Iubire. Începem. Primul mesaj. Fă un pas. Aici avem nevoie să fii îndrăzneț. Ți se spune să fii îndrăzneț, să faci un pas către să faci ceva. Trebuie să faci ceva, da? Următorul mesaj, toleranță, nu mai tolera. Am tot văzut mesajul ăsta la voi. La etalările bonus, care le fac special pentru membrii acestui canal, a ieșit acest mesaj de toleranță și, dacă nu mă înșel, a ieșit probabil și la etalarea generală a lunii august pentru voi, dacă nu mă înșel, da. Nu mai tolera o situație, e ca și cum, da? Și aici avem ego, mare ego ai. Dacă tu tolerezi din cauza că ego-ul tău spune că trebuie să fii o persoană bună, tolerantă, e ego, dragii mei, nu este bunătate. Trebuie să înțelegem ce înseamnă ego și ce înseamnă bunătate cu adevărat, da? Deci aici este vorba despre asta. Dacă tu ai o problemă în relația ta și ego-ul tău îți zice că trebuie să arăți lumii că ești o persoană bună, te înșeli că tu ești o persoană bună. Îmi pare tare rău să spun acest aspect. Aici se spune, fă altceva, fă un pas, ieși din acea toleranță, ieși din capcana ego-ului tău. Aici avem bucură-te, bucură-te de viață. Dacă tu ai o problemă în relația ta și nu se întâmplă nicio schimbare, degeaba te lași păcălit de ego-ul tău că tu ești o persoană care se sacrifică pentru relație, nu știu ce îți spune ție ego-ul tău, că nu-ți spui tu, îți spune ego-ul tău. Aici vorbim despre a face primul pas către a te bucura de viața asta, nu a sta acolo fiind tu o marionetă în mâna ego-ului tău care te gâdilă așa și zice că tu ești o persoană, că tu trebuie să fii o persoană care face sacrificii, da, în relație. Hai să vedem ce spune tarotul. Am avut o persoană pe care am blocat-o ieri. Probabil că, dacă nu mă înșel, pentru că are legătură persoana asta este un bărbat care are legătură cu zodia rac și cu zodia balanță, da? El sau partenera acestei persoane este în una dintre aceste zodii și mi-a comentat ca și cum ar fi fost o etalare personală special pentru el și l-am blocat pentru că nu mai stau la discuție, să-mi bat capul, să dau explicații și așa mai departe. Aici e posibil să vorbim despre povestea acestei persoane din nou. Da, în fine, hai să vedem. Ce vrea să ne spună tarotul pentru raci? Racii care au o relație, să nu uităm, da? Începem. Prima carte, 2 de cupe, pași de spade și as de bâte. Unii dintre voi sunteți într-o relație în care, dragii mei, da, într-adevăr aveți aici o relație de ce nu, de suflete pereche. Dar asta nu înseamnă că sufletele pereche trebuie să rămână toată viața împreună. Ați avut un contract sufletesc până într-un anumit punct, în cazul în care aici vorbim despre faptul că tu trebuie să tolerezi sau ego-ul tău îți spune trebuie să tolerezi o situație în relația ta pentru că tu ești o persoană bună, blândă, bla bla bla. Aici, da, poate tu simți că încă ești conectat cu această persoană din viața ta și ești foarte cu ochii pe persoana asta să vezi dacă
să vezi ce face, cum face, pentru că tu, de fapt, vrei să reaprinzi relația. Da? Tu vrei ca această relație să aibă o altă oportunitate, să mai dea o șansă. Vrei să reaprinzi acolo focul între voi. Din punct de vedere al ambilor parteneri aici, unul dintre cei doi parteneri poate fi un partener într-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, poate fi o persoană geloasă, poate fi o persoană care caută tot timpul, e cu ochii pe celălalt, îl vigilează foarte mult. E un mic spion aici, poate caută în telefoane, poate... Deci aici avem o relație între Rac și partenerul lui care în care se caută să se dea o șansă acestei relații în numele iubirii sau în numele conexiunii pe care ați avut-o cândva. Nu știu dacă neapărat mai vorbim despre iubire pură aici, ci este pur și simplu gelozie sau este pur și simplu nu vreau să-mi pierd, sunt foarte atent, nu vreau să-mi pierd partenerul, tolerez o grămadă de prostii, depinde. Aici, na, nu este o etalare personală, da? 6 de cupe, următoarea carte. Deci la voi se vede conexiunea 3 de cupe, foarte interesant, apare a treia persoană, regină de bute. Aici avem implicarea, avem ceva timp de când unii dintre voi trăiți într-un triunghi amoros, îmi vine să zic. Ori tu ești foarte atent ca cel de acasă să nu afle, ori cel care face este foarte atent să nu afle, da? Deci, cel care are un amant, o amantă, ca să vorbim pe românește, să ne înțelegem, este foarte atent la ce vorbește, cum vorbește, ca celălalt să nu afle. Stă în gardă și lasă impresia că vrea să continue relația de acasă, dar în același timp are foarte multe doruri așa ca să-și mai vadă și amantul, amanta din când în când. Nu vedem o relație, aș spune, sănătoasă aici. Da. Nebunul, un nou început aici, Marea Preoteasă și 3 de monede. La capătul cărților avem steaua. Da, vorbim despre împăcare pentru unii dintre voi, diavolul. Wow! Și As de spade. Împăcarea va fi una sănătoasă și vindecătoare, îmi vine să spun, da? Sau dacă aici vorbim despre o nouă șansă a acestei relații, se va întâmpla doar dacă aici celălalt, sau mă rog, cel care are un amant, o amantă, recunoaște că a existat aici că a existat cea de-a treia persoană, da? Se poate începe această relație de la zero, pentru că între voi conexiunea încă există. Sau cel puțin nu vă puteți dezlipi unul de celălalt din punct de vedere emoțional, contractul la sufletesc despre care vorbeam, pentru că aici avem contract sufletesc foarte puternic între voi. Nu vă puteți elibera încă de acel contract și de aia vorbim despre luna august, în care se va mai da încă o șansă, indiferent de faptul că s-a ascuns acest triunghi amoros. Dacă nu se mai ascunde acest triunghi amoros, aici vorbim despre o împăcare într-un mod solid, în care cei doi vor putea face o echipă cu adevărat, da? Adică tu și partenerul de viață, dar trebuie neapărat aici scos la iveală această aventură. Dacă nu e scoasă la iveală aventura, veți mai continua încă. Unii dintre voi să vă umflați ego-ul ca și cum stau și tolerez pentru că e iubirea vieții mele, că eu sunt o persoană bună, nu știu, ce spui tu acolo, da? Ce-ți spune ego-ul tău de fapt. Este vorba despre eliberarea secretelor pentru a putea închega, reconecta
în a se putea reconecta cei doi parteneri. Trebuie să se scoată la suprafață acest triunghi amoros. Nu pot spun altceva. Ăsta este, îmi vine să spun că asta a fost semnătura pe care ați dat-o pe contractul vostru sufletesc înainte să vă găsiți aici pe pământ, da? Când erați acolo într-o altă dimensiune, hai să vorbim așa un pic mai spiritual, să zicem așa, dacă voi credeți în contracte sufletești, suflete pereche, reîncarnare și așa mai departe, semnătura care s-a dat pe acel contract dintre voi doi înainte să vă reîncarnați a fost: ok, eu o să fiu de acord ca tu să mă înșeli, da? Dar cu condiția să recunoști. Atunci, da, în momentul în care vei recunoaște că mi-ai fost infidel, infidelă, noi doi ne vom reconecta din nou. Până atunci, nu. Până atunci o vom lălăi așa și se va lălăi cu triunghiul amoros. Se va lălăi. Pentru că celălalt tot este, cel care înșală, este în acea energie de atent față de partenerul de viață, lăsându-i impresia că vrea să rămână în continuare în relația asta, să dea șanse după șanse, dar cu gândul și cu dorul la cealaltă persoană. Vreau să rămână, românește vorbind, da? Atâta timp cât nu se scoate la iveală acest secret, această relație, aceste două persoane, tu și celălalt, nu vă veți reconecta și nu veți reconstrui această relație. Nu am altceva de spus. Foarte, foarte, foarte interesant. Aici e vorba despre asta. Dacă tu ești cel care a înșelat, toleranța asta este vorba despre vigilența ta. Tu, ego-ul tău, așa îți spune: nu recunoaște nici ruptul capului, n-ai cum să recunoști așa ceva. Asta îți spune ego-ul tău, da? Și taci și înghiți. Taci și înghiți și nu ți este ușor să ascunzi, da? N-are cum să fie ușor nimănui să ascundă să o ascundă pe cea de-a treia persoană și să încerce să trăiască așa, vezi, Doamne, cu partenerul de viață. Este extraordinar de complicat. Extraordinar de complicat. Așadar, aici e vorba despre: fă primul pas, eliberează-te, da? Uite persoana asta cum arată, așa, scoate din tine acest sentiment de: eu nu văd vinovăție, văd pur și simplu, băi, nu văd nici că te-ai îndrăgostit sau că, cel care a avut acest triunghi amoros s-a îndrăgostit, nu văd asta. N-aș spune că este o conexiune și între cel care are un amant, o amantă, și conexiune și cu amanta și cu nevasta, de exemplu, da? Ca să ne... Aici conexiunile sunt puternice, într-adevăr. E posibil pentru unii dintre voi să fie că sunteți conectați cu ambele persoane, dar nu e vorba despre sunt contracte diferite, da? Tu, de exemplu, dacă ești cel care are o amantă sau un amant, tu ai un contract sufletesc cu partenerul tău de viață cu care te-ai căsătorit și ai un contract sufletesc de amanți cu cealaltă persoană, ca să ne înțelegem, da? Nu are un alt rol în viața ta această persoană decât ca amant. Poate fi cineva de la locul de muncă pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte interesantă. La voi povestea asta am văzut-o de ceva luni încoace. Tot se arată la rac povestea asta. Primul mesaj. Avem mare grijă la stegulețele roșii. Anumite semnale te anunță. Sunt anumite semnale care vor veni către tine. Aici ceva se va întâmpla. Va trebui să fii foarte atent la unde sar calul. Stegulețele roșii. Avertizări sunt aici. Conversație cu inima deschisă. Da.
Deci confirmă ce am spus până acum, că e momentul să dați afară acel triunghi amoros. Vorbește sincer despre ceea ce simți cu partenerul de viață. Asta ne spune acest card. Și mai avem unul, compromis. Viața ta amoroasă va atinge un nivel superior de compromis. Bineînțeles că îl va atinge, repet, am spus-o, în momentul în care tu vei recunoaște ceea ce tot ascunzi, tu sau celălalt, da? Cel care este implicat în acel triunghi amoros. Foarte interesant, dragii mei raci, cei care aveți o relație, am terminat cu voi. Trecem la cei singuri, să vedem ce se arată pentru voi pe plan amoros, cu iubirea în luna august. Să amestecăm bine cărțile ca să evităm orice confuzie. Da. Ok, Rac, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Rac, burlaci sau separați, iubire, august 2024. Să vedem ce se arată pentru voi. Vinovăție, wow! Un subiect neterminat aici. N-ai ajuns la o concluzie cu ceva anume în viața ta. E ceva, o piesă de puzzle care îți lipsește. Și rezistență. Nu știu dacă tu te pui așa cumva în contra de a se termina această poveste, de a ajunge la o concluzie pe partea emoțională, și tu ești cel care stă aici, ori tu dai vina pe celălalt că nu s-a terminat povestea asta sau că tu nu poți să închei povestea asta, o poveste, da? Tu ești cel care depune rezistență aici. Foarte interesant. Hai să vedem ce avem la capătul cărților. A oferi avem. Da, nu știu la ce se referă, vom vedea. Hai să iau cărțile astea de aici, să luăm alt set de cărți pentru voi și să începem să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru voi, dragii mei. De ce vă simțiți vinovați și în același timp rezistați, sau de ce îl faceți vinovat pe celălalt că voi nu puteți să treceți pagina? Poate ultima relație pe care ați avut-o, voi ați oferit foarte mult, bineînțeles fiind singuri. Aici a avut loc o despărțire, dar tu nu ai închis, n-ai dat pagina, n-ai terminat capitolul ăla. Și îl faci vinovat pe celălalt. Ia uite ce s-a întors aici. 5 de cupe, ok. O luăm ca primă carte de indiciu și hai să vedem. 5-ul de cupe ne arată tristețe, ne arată singurătate, ne arată faptul că vezi partea goală a paharului în ale iubirii. Ești cumva așa foarte pe poziție de victimă. Temperanța și roata norocului. Doar tu poți să ieși din cercul ăsta. Deci tu te învârți într-un cerc, tu reziști aici, da? Rezistențele astea sunt ale tale. Tu dacă nu termini un ciclu, nu ai terminat un ciclu, este pentru că încă ești în trecut. Tu încă ești în relația aia. Tu încă, poate unii dintre voi sperați că această relație se va relua. Din punctul tău de vedere nu s-a terminat povestea, îmi vine să spun. Dar arăți cu degetul doar către celălalt. Măi, hai să vedem mai departe. 8 de pâte, conversații, forța și 2 de cupe. Da, eu cred că la unii dintre voi este vorba despre încăpățânarea voastră, în care voi vă spuneți, nu domne, că noi suntem persoane
predestinate, deci tu ești sigur, tu ești convins aici. În încăpățânarea ta rezistă aici forța, aia o forță imensă de a spera în continuare că într-o zi tu vei putea să reiei relația cu persoana asta. Cred că au existat conversații sau există încă conversații între voi, dar nu se ajunge nicăieri, pentru că aici e doar povestea ta. E doar povestea ta. Conversațiile ajung să te facă din nou să plângi. Dar acum eu nu știu dacă aici e vorba despre o altă povestioară, da? De ce tu insisti atât de mult să rămâi convins că e sufletul tău pereche și că e persoana destinată ție? Tu ai o problemă. Tu. Rege de bâte. 5 de spade. Și îndrăgostiții, deci Rege de monede la capătul cărților. Una dintre liniile care s-au așezat aici, uite, îndrăgostiții, 2 de cupe și roata norocului. Tu crezi cu tărie, deci nu am niciun dubiu că tu crezi cu tărie aici că această persoană e sufletul tău pereche. Sau că povestea voastră nu s-a terminat. Și că veți, într-o zi, se va lua decizia, indiferent cât de mult vă certați aici. Eu cred că toate conversațiile pe care voi le aveți sunt certuri, sunt indiferent că mai... Deci aici nu vorbim despre cei care au relații, aici vorbim despre cei singuri, care au rupt o relație, după care încă plâng. Tu încă plângi după persoana aia. Și conversațiile pe care încă le mai aveți din când în când, poate mai vorbiți pe WhatsApp sau vorbiți pe rețelele sociale, nu știu, toate conversațiile te dezamăgesc și te fac din nou să plângi. Și aici, de câte ori vorbiți între voi, nu faceți decât să te scașoarecele și pisica. Dar tu încă speri că ceva se va întâmpla între voi. Dragul meu rac, trezește-te. Trezește-te, maturizează, fii matur aici. Deci tu, aici vorbim despre leu săgetător geamăn. Am aici, nu știu, pentru unii dintre voi poate rezona sau nu are importanță zodia neapărat, dar tu aici trebuie să fii realist. Tu nu ți aparține persoana asta. Regele de monede se crede sau crede că deține ceva. Ce deții? Tu nu deții nimic. Tu deții un trecut aici după care plângi. Tu deții o persoană cu care crezi că nu ți s-a terminat povestea, dar este doar povestea ta. Este rezistența ta de a da drumul acestei relații. De ce te simți vinovat sau de ce îl faci vinovat pe celălalt? Dacă tu te simți vinovat, e posibil să te simți vinovat de faptul că cealaltă persoană probabil că te-a părăsit aici, te-a lăsat imediat, să pun cărțile la locul lor, te-a părăsit pentru că relația voastră era una instabilă. Relația voastră nu era bazată pe echilibru, nu era bazată pe armonie, era bazată pe suișuri și coborâșuri. Acum suntem bine, acum nu mai suntem bine. Avem parte probabil aici de... am avut parte de posesivitate, gelozie, control, nimeni n-a vrut, ego foarte mare, niciunul dintre voi n-a vrut să depună o muncă constructivă în relația asta. Conversațiile între voi erau la fel, destul de, hai să le spunem, controlate. Vă spuneați lucruri frumoase, vă spuneați că vă iubiți, dar nu era ceva așa foarte profund. Era ceva destul de controlat. Îți spun te iubesc dacă tu îmi spui mie că mă iubești, nu știu. Deci aici e vorba despre o relație în care nu a fost pe roze, să zicem așa, și tu tot stai și stai și tot speri, dar tu ți-ai construit în mintea ta că este suflet de pereche, ieși de acolo. Ieși de acolo, închide odată pagina asta cu persoana asta, nu mai ține atâta,
Pentru că nu ai de ce. E doar povestea ta, îmi vine să zic. Eu persoana asta altă o văd că o doare capul de tine. E ca și cum au menstruat de asta sau de ăsta, toată ziua, bună ziua, nu știu. Toată ziua, bună ziua, mă bag în crize de nervi aici. E o criză de nervi la persoana asta. E momentul să pui distanță între tine, din punct de vedere sufletesc, da? Între tine și povestea cu persoana asta, pune distanță. Dă-i voie și persoanei astea să se liniștească, pentru că aici pare că cineva, eu aș spune că tu, da? Încerci să controlezi fiecare mișcare, îmi vine să spun. Da, nu știu de ce. Pentru că tu tot trăiești aici cu speranța că o să vă împăcați. Ok, hai să vedem, să încercăm să mai spunem o poveste. Mie îmi lasă impresia că alții dintre voi, o altă povestioară care ar putea să fie, este că nu ați depășit anumite, nu ați trecut peste. Poate ați avut o relație, ultima relație, probabil, una destul de urâtă, aș spune, în care erați tot timpul învinovățiți că din cauza voastră relația nu funcționează. Și voi ați rămas cu niște sechele aici, atenție. E momentul să începeți să vă vindecați. Am conotația unei persoane cu care aveți un contract sufletesc, ceva există aici. O persoană în zodia leului ar putea să fie pentru unii dintre voi, o persoană cu care conversați. Că este o conversație pe rețelele sociale, că deja vă cunoașteți de ceva vreme. Aș spune că de moment este ceva inocent, nu este nimic între voi foarte strâns, dar tu încă ești foarte reticent în a intra în relație pentru că ai rămas cu acele sechele din ultima relație pe care ai avut-o, pardon. Aici se spune, wow, sub acest a oferi avem iubire romantică și sub iubire romantică avem timpul. Dragii mei, deci aici e vorba despre a te deschide, mie vine să spun. Încearcă să te deschizi, să oferi și tu. E ok să ai anumite rezistențe, reticențe în ceea ce privește o altă persoană, dacă încă mai târăși după tine niște traume de reproșuri, toată ziua îți spunea că din cauza ta nu merge relația și așa mai departe, încearcă să vezi cum faci, de ce nu, să faci terapie ca să poți să depășești acea traumă, acele traume, pentru că există o persoană cu care ești la distanță, nu sunteți în același oraș, cel puțin, care îmi vine să spun că este dezamăgită de faptul că nu se poate apropia mai mult de tine. Da? Insist, poate fi zodie leu. Insist. Nu neapărat să fie zodia leu, dar este o persoană așa foarte îndrăzneață, ce e în gușă și în căpușă. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Se repetă și la voi. Mare grijă la stegulețele roșii, a ieșit și la raci care au o relație. Anumite semnale îți atrag atenția sau te avertizează de ceva. E posibil pentru cei din prima variantă să fie asta. Tu vezi semnale că povestea asta e a ta în mintea ta, că persoana altă o doare capul de tine, după cum am zis. Lasă persoana în pace, nu mai insista, nu mai căuta, da? Dă-i drumul, treci pagina, treci peste.
Pentru cei din a doua variantă, și la voi vor veni anumite semnale care îți vor spune că persoana asta poate la un moment dat o să aleagă să renunțe, să tot insiste la tine dacă tu tot îi pui frâne și nu vrei să ajungeți la mai mult, să zicem, sau să îi dai voie să intre mai mult în viața ta. Dă-i voie fostului sau fostei partenere să plece din viața ta. Asta ne spune acest card. Da, nu cred că mai are nevoie de explicație. A venit momentul să-ți purifici energia. Asta ne spune acest... Deci, e clar ce vrea să ne spună, că am vorbit despre asta. Deschideți mintea. Aici avem un alt mesaj care spune: poate că sufletul tău pereche este diferit de tipul de persoană pe care tu crezi, de tipul de genul de suflet pereche pe care tu crezi că îl ai acolo în mintea ta. Da. Deci sufletul tău pereche este altul, nu acesta pe care tu ți-l inventezi. Nu pot să zic altceva. Foarte, foarte interesant, dragi, aveți aici treabă de făcut cu voi, pentru că nu e ok ce se întâmplă cu unii dintre voi, da? Hai să ne îndepărtăm aceste cărți și să trecem la secțiunea de bănuți. Planul financiar, să vedem pentru raci cum se aspectează luna august din punct de vedere financiar. Soare, luna, ascendent sau Venus în rac. Finanțe. Avem un nou set de cărți aici pentru voi. Hai să vedem. Să tăiem și să vedem. 9 de bâte. Poate sunt anumite obstacole la care vei fi supus și va trebui să știi să le jonglezi așa, să sări printre ele. Uite ce fel arată persoana asta. Știe că are niște frâne, niște obstacole, dar el totuși este optimist, este încrezător în propriile forțe că va putea să depășească aceste obstacole. Este atitudinea pe care tu ar trebui să o ai. Rege de bâte, da? Foarte interesant. Regele de bâte este stăpân pe el, este stăpân pe știe. Uite cât este de interesant această fotografie. Are mâinile așa, ca și cum eu sunt rege în împărăția mea, mi-e indiferent cât de multe obstacole mi-aduce viața, eu sunt sigur că le voi depăși cu bine. Am o intuiție bună, știu ce trebuie să fac în următoarea perioadă. 3 de monede. Uite ce trebuie să faci aici. Avem o persoană care muncește, dă cu ciocanul acolo în monezile astea. Este acea persoană perseverentă care și-a găsit scopul în această viață, și-a găsit un talent. Tu ai un talent, îmi vine să spun. Ai un talent de lider, poate fi un talent foarte creativ aici cu bâtele. Bâtele înseamnă creativitate, doar că ceva te împiedică să-ți pui în valoare aceste talente. Poate unii dintre voi aici vorbim despre o vocație pe care v-ați găsit-o, care are legătură cu creativitate sau a crea ceva, a crea o afacere, a crea un proiect, nu știu, a scrie o carte, mi-e indiferent, da? Faptul că tu ți se pare că există niște piedici în a ajunge la anumite rezultate, este cumva o greșeală, îmi vine să spun. Tu trebuie să ai încredere total în tine. Pur și simplu muncește. Muncește-ți acele talente. Atât. Nu pot să spun altceva în momentul de față. 3 de bâte. 3 de bâte este cartea vizionarului. Din nou trebuie să te vezi pe tine puternic. Uite, avem aici, această persoană este pe un leu. N-ai cum să fii vizionar dacă tu nu crezi în viziunea ta, dacă nu crezi în
viitorul tău, este o carte a viitorului, Treiul de bâte. Trebuie să crezi inclusiv în ciuda acestor piedici pe care tu le simți în momentul de față. Crede, crede, crede. E singurul mesaj care îmi vine în cap. 9 de cupe. Uite, această persoană e însărcinată. Se așteaptă în orice clipă se așteaptă. Aici avem cred că o să folosesc mai des acest set de cărți, că e foarte frumos. Artificii. Din moment în moment se așteaptă să se nască acel copil, acea creație. Da? Dacă încă n-ai pus pe piață sau încă n-ai început afacerea asta, este pentru că tu încă mai simți că simți că nu ești pregătit și ar trebui să te simți pregătit. Dacă mai ai nevoie să mai aștepți, mai așteaptă. Dar 9 de cupe ne spune că ți se va îndeplini dorința sau vei fi foarte satisfăcut de rezultatele pe care le vei culege. Asta ne spune 9 de cupe. 5 de cupe, nu fi prăpăstios. 5 de cupe este o carte a eșecului, este o carte a fricii de eșec, să zicem așa. Mi-e frică să nu pierd. Da? Aici ești axat pe minus decât pe plus. Vezi partea goală a paharului. De ce vezi partea goală a paharului când ține de tine? Pentru că tu, e talentul tău. De ce? Ce e asta? 4 de cupe. Încă nu sunt familiarizată cu acest set de cărți. 4 de cupe. 4 de cupe este cartea analizei. Ți se spune să analizezi. Uite, aici avem această persoană ca și cum ar fi Peter Pan. Da. Care este înconjurat de spiriduș, așa să spunem, da? Poate n-ar strica să analizezi, să-ți analizezi creația și eforturile care trebuie să le depui. Poate de acolo trebuie să pleci. Nu pleca doar de la partea goală a paharului sau de la a vedea doar obstacole, ci pleacă prin a analiza. Băi, dacă asta e dorința mea, asta mi-aș dori eu să fac și am la dispoziție uneltele cu care să fac, pentru că e din mine, mai ales dacă vorbim despre o vocație. Și nu vorbesc doar despre proiecte în sine, că vezi, doamne, trebuie să faci afaceri. Nu, poate tu ești pe drumul să-ți găsești vocația și să-ți cauți acel loc de muncă în care tu să simți că este vocațional. Da? Deci, ca să ne înțelegem ce înseamnă vocație. Simt că acolo trebuie să fiu, în acel loc. Crede că vei ajunge în acel loc, pentru că aici tu crezi că ai obstacole, tu crezi că nu, că o să fie, nu știu, destinul împotriva ta, habar n-am ce crezi tu aici, da? Pe când tu trebuie neapărat să analizezi, dar în același timp atenție, pentru că vezi tu, persoana asta are aici acei spiriduși în jurul ei, are 4 cupe în picioare, aici are 3 cupe vărsate, 2 în picioare, aici are cele 4 cupe în picioare și persoana asta poate cădea în latura capriciosului, în care să zică: a, da, mi-aș dori să mi se îndeplinească dorința, dar va trebui să depun eforturi, atenție la ce ai în mintea ta. Pentru că, bineînțeles, trebuie să depui eforturi. Nu se trece niciun obstacol în această viață dacă nu depunem eforturi, dragii mei. Da? Eforturi pentru a ieși din energia capriciosului în care acum aș vrea, dar după aia nu mai vreau, dar acum îmi place, dar dacă peste o lună nu mai îmi place ceea ce fac, adică, na. Împărăteasa. Împărăteasa înseamnă creativitate, deci avem o linie aici și moartea. E momentul să schimbi perspectiva. E momentul ca tu să începi să schimbi chipul în capul tău.
Avem împăratul aici. Dragii mei dragi, voi aveți un potențial imens, imens de a vă crea o abundență impresionantă în viața voastră. Să fie, cum spun, sunteți foarte creativi, creativitate după creativitate, proiect după proiect. Aici una este gravidă, în 9 de cupe, împărăteasa e gravidă întotdeauna. În această poză nu e gravidă, dar împărăteasa știm cu toții că întotdeauna o vedem gravidă în alte cărți, da? Și regele de bâte, pe această linie s-au așezat așa cărțile. Deci tu trebuie să crezi neapărat în tine, pentru că tu ai idei peste idei. Tu naști. În fiecare moment tu naști câte o idee. Fă ceva cu ideile alea. Ai un imens potențial pentru a face bani, dar hotărăște-te, pentru că aici te văd cu curul în 7 luni. Îmi pare rău că vorbesc așa, mie îmi place să vorbesc așa, popular, dacă vreți, da? Și aici e momentul să schimbi situația. Moartea aici ne arată o pajiște verde, deci totul poate, în viața ta se poate schimba totul de la o zi la alta, atâta timp cât tu crezi în maestria ta, dacă vrei, dacă tu nu mai vezi doar partea goală a paharului. Despre asta e vorba. Și împăratul ca energie este construcție, da? Deci aici ne arată faptul că tu ești un bun constructor. În spatele acestui împărat avem 10 de bâte, dar nu mai căra pe alții după tine, îmi vine să zic, nu știu de ce îmi vine să zic asta. Această persoană are 2 copii în spate, bâte în lateral, încearcă să urce podul ăsta să-l treacă, dar e prea... Nu mai lua pe nimeni cu tine, vine să zic. Nu te mai... Doar pentru că tu poți. Ești foarte puternic, dar nu trebuie să îți iei responsabilitatea altor persoane. Vezi doar de tine, de proiectele tale, de viața ta. Wow, foarte interesant aici la voi, dragii mei. Nu știu despre ce e vorba. Dacă mai cărați și pe alții după voi, dar aici este vorba despre faptul că tu ai un potențial imens și probabil că ești prăpăstios și nu ai încredere în tine și trebuie să încerci să ai încredere în tine. Hai să vedem un mesaj de la oracolul Scopul Vieții, da, se numește, cu mesaje pe plan de talente și finanțe. Avem călătorii. Scopul vieții tale implică călătorii. Nu știu dacă e vorba despre o afacere care ar trebui, poate e o afacere pe care trebuie să o faci la distanță. De ce nu? Avem și trei de bâte care ne vorbește despre călătorii. Sau poate este într-o altă țară, trebuie să te muți, nu știu. Sau, de ce nu, aici internetul. Acest personaj are în brațele lui laptopul, e în aeroport, tot timpul e pe drumuri, ar trebui să te pui în mișcare, probabil, asta vrea să ne spună această carte. Foarte, foarte, foarte interesant. Hai să vedem, trecem mai departe, să vedem partea de sănătate pentru raci și încheiem acest video. Va ieși foarte, foarte lung, dar nu are importanță. Am fost inspirată, mă simt foarte inspirată să fac așa etalările, de data asta cel puțin. Sănătate, rac, august 2024. Spânzuratul, hei, ce ai pățit? Te doare capul? Caleașca și roata norocului. Răsturnări de situație pe plan de sănătate. Vedem o evoluție, dar nu vedem o evoluție, îmi vine să spun, de succes. Să se ajungă să se spună, da, ok, să zică medicul, de exemplu, stai liniștit că ți-au ieșit analizele bune, toate probele sunt bune, nu. Ești în așteptare de răspunsuri, tu gândești pozitiv, dar aș spune că aici ori întârzie analiza, da, răspunsul, ori aici este o chestie care recidivează, ori pentru unii dintre voi sunt dureri de cap sau de oase, nu de articulații,
care tot recidivează. Nu reușești, poate aveți artrită sau nu știu, ceva de genul, da? Dar durerile de cap sunt implicate. Atenție, pentru că e posibil ca durerile de cap să fie din cauza pozițiilor pe care voi le luați. Poate vă așezați așa în canapea, nu știu, într-o parte, și eu am acest prost obicei să stau câș așa, nu știu cum să zic, și tot timpul am contracturi și zic, aoleo, iar mă doare capul, da? Poate și voi pățiți același lucru. Atenție la mașină. Gândiți-vă de 2 ori înainte să mergeți cu viteză cu mașina, pentru că e posibil aici o răsturnare cu mașina sau o răsturnare de situație. Nu pot să zic mai multe. Mai departe. 7 de spade. 5 de cupe. Regina de spade. Atenție la accidente, dragii mei, nu-mi place ce văd aici. 5 de cupe este carte de doliu, așa că și următoarea carte este Regina de spade. Eu nu vreau să sperii pe nimeni, dar aici vorbim despre justiție. Mare atenție. Da, mi pare absurd ce vreau să zic aici, că vorbim despre sănătate, dar e posibil aici să vorbim despre o problemă de genul ăsta. Ori tu faci un accident cu mașina din cauza că, nu știu, ori te lași păcălit de pasagerul de lângă tine și zice, haide mă, depășește-l pe ăsta și nu știu ce, și produci un accident și ar putea să fie cineva implicat, să moară cineva, mă refer. Nu pot să spun că ești tu, că e cel de lângă tine, că e celălalt din mașina cealaltă, deci aici nu avem cum să aflăm toate indiciile. Dar aici vorbim despre mare atenție. Sponsораtul zice, înainte să bagi piciorul în accelerație, gândește-te de 2 ori, pentru că se poate schimba destinul de pe o zi pe alta. Mare grijă, mi s-a sculat părul pe mine, dragii mei. Încercați să aveți mare grijă, nu vă lăsați influențați de gura niciunui prost de lângă voi, care vă zice, hai mă, nu mai merge cu 50 la oră, bagă 70-80, în oraș mă refer, da? Sau, eu știu, dacă sunteți pe centură, să băgați acolo 200 la oră, Doamne ferește, da? Nu-mi place ce văd, 8 de monede, 3 de spade. Îndrăgostiți. As de cupe avem la capătul cărților. Deci aici eu vreau să rămână foarte clar. Vorbim despre un accident pentru cineva, eu nu am de unde să știu pentru cine este acest aspect sau dacă deja s-a produs acest accident. Pentru unii dintre voi poate că s-a produs deja și sunteți în așteptarea justiției să vă zică, băceți la pușcărie, nu știu, este o conotație aici de accident, de cineva a murit sau este foarte grav internat în spital, este vorba de foarte mulți bani la mijloc, bani pe care nu-i aveți, dar dacă nu s-a întâmplat asta, putem să vorbim că destinul, tu alegi dacă vrei ca destinul tău să se schimbe de pe o zi pe alta. Tu alegi. Ești în puterea de a fi foarte conștient de toate deciziile pe care le iei. Dacă tu te lași influențat, după cum am zis mai devreme, cu scuzele de rigoare, de prostul de lângă tine care îți zice, haide mă, că stai după ăsta aici, depășește-l, fă curse de mașini, atenție la curse de mașini, da? Deci aici vorbim despre ceva legat de accidente de mașină sau camion sau ce-o fi, pentru că Caleașca ne arată un mijloc de transport terestru, da? Și aici terminăm. Caleașca, 5 de cupe, 3 de spade. Eu nu pot spun mai mult de atât. Ai în mâna ta stă să alegi dacă vrei ca destinul tău să se schimbe sau nu. Iar dacă nu vorbim despre un accident, aici vorbim despre acele dureri de cap despre care vorbeam. Vorbim despre o vindecare, dar este o vindecare pe
hai să zicem așa, cu suișuri și coborâșuri. Aici nu vor fi perioade în care vor fi în care va trebui să faceți eforturi, pentru că nici medicamentele parcă nu-și fac efectul. Poate fi ceva incurabil, dacă e vorba despre artrită sau artroză sau nu mai știu ce alte boli mai sunt de articulații, de oase, da? De articulații nu cred că ține artroza sau artrita, nu știu, dragii mei, exact, dar ținând cont de faptul că spânzuratul ăsta e legat aici de gleznă și la gleznă ce avem? Avem, dragii mei, avem articulații, da? Deci, vorbind despre asta, vei vedea o mică evoluție, poate un nou medicament care s-a scos acum, ți se pot da speranțe de vindecare, dar nu cred să existe vindecare totală. Vor fi perioade în care te văd cu dureri, perioade cu care probabil că va trebui să faci anumite eforturi, nu să înghiți durerile alea și pur și simplu să le accepti, ci pur și simplu să încerci să, în ciuda durerii, totuși să faci anumite eforturi. Da. Mai ales dacă e vorba despre articulații, oase, nu știu. Adică dacă te ține la pat pentru că nu vei putea să te ridici din cauza durerii, încearcă cu toate forțele, mai ales, bineînțeles, dacă e recomandarea medicului. Acum tu nu te lua după mine. Medicul să zică, Doamne, din când în când trebuie să te ridici chiar dacă te doare, da? Dacă medicul îți spune asta, fă-o, indiferent că te doare, pentru că văd că te doare, dar cam asta ne spun aceste cărți. Hai să scoatem un card de aici, de la mesaje de vindecare sunt aceste cărți. Să vedem ce mesaj avem pentru voi. Abandonează resentimentul. Nu știu dacă e vorba despre... A mai ieșit... Nu mai știu dacă a ieșit la berbec sau la taur. Îmi sună acest card. Abandonează resentimentele. Pentru unii dintre voi poate fi ura față de cineva care vă apasă și să ieși probleme cu inima, palpitații, nu știu, dragii mei, mare grijă. Poate fi ură această combinație, da? M-a durut atât de tare încât te urăsc. Ce-o fi fost că s-a întâmplat, nu contează. Și ești așa ranchiunos pe cineva, avem și 7 de spade în această combinație. Poate ești ranchiunos pe cineva și vrei neapărat să îl faci pe celălalt să sufere și aici cel care suferă ești tu. Ți se spune abandonează acele resentimente, acele ranchiuni. Ne zice așa, aici avem scris mesajul, vi-l traduc imediat. Identifică sentimentul de ură, de exemplu, la care ai nevoie să renunți, da? Tu ai un sentiment de ură în tine, ai nevoie să renunți la el ca să te poți vindeca cumva. Fii conștient că toate tipurile de resentimente sunt veninoase și fac rău procesului vindecător. Nu te vei putea vindeca atât timp cât vei rămâne în acel venin al urii. Obiectivul tău este să fii conștient de toate motivele pentru care continui să fii supărat și să începi să abandonezi sentimentele negative înainte să se termine ziua și să mergi la culcare. Deci aici e vorba de a te elibera tu de acele ranchiuni pe care le ai. Nu pot spune altceva, wow. Dragii mei, mare atenție, vă rog, în legătură cu mașina Viteza în luna august. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.